Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul episod din seria noastră de Game Dev Tycoon. Vom începe cu o firmă. Trebuia să fiu cu firma asta. Ce trebuie să facem în acest mic joculeț este să creăm jocuri și să le vindem cât mai bine. Așa, bun. Ok, acesta va fi caracterul nostru. Ok, asta e a doua parte. Yes, am mai jucat puțin, să văd cum e jocul, să văd dacă mă descurc, am dat de mai multe ori faliment, sper să nu se întâmple chestia asta, așa cum. Așa, ne spune că am început jocul, development game, company, așa, trebuie să începem să facem joculețe și să le vindem. Ei bine, cum stă treaba aici? Develop a new game, before developing așa, kid of a game, to create and give your game a name. Ok. Bun, ne spune că va trebui să dăm un nume prima dată. Da, asta să vedem ce jocuri să facem. Deci avem Game Dev, Transport, Virtual Pet și Detectiv. Ce ar merge? Hai să încercăm un transport cu... Ia ce nume spunem? Autobuz vieții. Cu simulation, eu zic și pe PC. Ok, 2D. Și cu cât vom juca mai mult, cu atât vom putea să, așa, bun, trebuie să verificăm așa, bun, eu nu-l mai citesc. La simulation ce e important? Engine-ul, gameplay plană, engine-ul mai puțin și story-ul cred că mai jos, cât mai puțin, că la simulation nu ți trebuie story ca să simulezi. Da, și pe măsură ce vom crește, vom putea să ne mutăm, vom putea să facem mai mult design, mai mult tehnologie și cam asta e ideea, ca să faci jocuri cât mai reușite. Jocurile se notează de la 1 până la 10, adică e slab să iei 10, 10, 10, nu poți să iei tot timpul 10, 10, 10, dar încercăm. Dialogues, blog, level designing și blană și artificial, așa, puțin, aproape de blană. Haideți să vedem ce o să iasă. Avem buguri, design și tehnologie. Și research sunt pentru ca să căutăm noi top-uri, noi forme pentru a îmbunătăți firma. Bun. Așa, grafic selected. Așa, grafic blană, sonorul jos, world design-ul. Cam ceva gen. Trebuie să vedem. Și cam asta e ideea jocului. Trebuie să creăm jocuri care să se vândă cât mai bine. Acum s-a terminat, dar trebuie să fixezi bug-urile. Deci dacă lansezi joc cu bug-uri pe piață, o să scrii ziarul despre ele și nu vrem asta. Acum, o mai scos încă un bug, l-a rezolvat. Gata, nu mai scos niciun bug, nimic. Ok, acum îmi pot lansa jocul. 14 cu 12, 14 design, 12 technology. Ok. It's now complete and așa, ok. Și acum așteptăm să vină review-urile. Autobuzul vieții. Holy fuck shit! 8 din prima. 8. Nu. 8. Deci e prima dată când iau 8, 7 și 8. Deci 8, 7, 8. Deci vom rupe, vom începe super bine. Ok. Hai să mai căutăm noi ceva. Ok, new corner. Ok, bun. Haideți să vedem. Așa, bun. Ok. Autobuz vieții, 59 de fani avem deja din primul joc scos. Și aici sunt câte jocuri s-au vândut, adică 10k. Wow. Așa, bun. Avem deja 116 milioane. Și 1 milioane. 1000. Ok, hai să facem un research. Așa, research new options and make better games. Cum am spus, chestii care ne să facem un joc cât mai bun. Hai să facem un military. Oare cred că military cu ce ar merge oare? Cu strategie.
Și, cum vă spuneam, pe parcurs ce urci în joc și faci cât mai mulți bani, poți muta, îți poți angaja oameni care îți fac treaba pentru tine. Așa, bun, hai să mai facem un joc. Armata românească. Am așa o idee la nume, literării. Hai să facem strategii, big platform, PC, așa, bun. 2D. Deja am început cu un bug. Ce e important la strategie? O leacă de story quest, engine mai puțin și gameplay-ul mai mult. Măi, cum vine? Oare cum spun gameplay aproape așa, hai așa. Nu știu exact, încă nu sunt bine pus cu jocurile. Deci chestiile astea cu așa dialog, la strategie puțin dialog, așa mai foarte puțin artificial intelligent, dialog, level design. Ok, autobuz vieții, holy fuck, destul de bine, adică din 26.000 la 122.000, bine, hai, au mai scăzut acum. Grafic mai puțin, sound și mai puțin, și ceva de genul, trebuie să vedem, unul blană. Bun, haideți să vedem ce o să iasă. Cam să văd cu grafica, da, cine știe, 9 bug-uri, fericit ceva. Ok. 10 și 10. Hai, de 11 aici măcar. Bun, hai să vedem. Scoatem bug-urile. Pus 11 tehnologii. Ok, 11 și 11. Avem record la tehnologie. Nu? În fine. Și aici facem level. La engine, de exemplu, când o să facem level 2, o să avem engine 2. Story quest, level designing, o să trecem la grafic V3. Și tot așa. Acum așteptăm să vedem ce review-uri primim. 3, urât. 4. Deci vedeți, poți să dai lovitura în jocul ăsta cu 3, 4, 4, 5. Deci poți să dai lovitura cum am dat eu din prima, sau poți să cazi total. Bun, haideți să vedem, să mai dăm un research că avem puncte. Government, pirate, space, vampir. Hai, un vampir, apar n-am. Sper să fie ceva ok. Nu știu dacă o să iasă cu profil jocul ăsta, Game History. Deci la primul joc am luat 775 și am avut un profit de 104 de mii. Deci vă gândiți, primul joc lansat și am făcut așa de mulți bani. What the fuck. Așa, bun. Ok. Ok, ne explică ceva, nu ne interesează. Ne interesează că se vine foarte slab jocul ăsta. Hai, terminăm ăsta. Ok. Haideți să vedem ce avem pe aici. Develop un new game. Detective. Na. Virtual pet. Cred că nu merge cu un... Apar, na. Simulation. Pisica miau miau. Așa. Big platform PC. Și haideți să-i dăm drumul. Engine, gameplay, story quest. Deci la story quest foarte puțin. Engine-ul pe aici. Și gameplay pe aici. Cam așa ceva de genul. Haideți să vedem ce o să iasă. Sperăm să iasă un joc din ăla care se rupe piața 90-10. Dialogs foarte puțin. Simulation. Spunem așa. Cam așa ceva. Ok. World design, graphic, pare. Pe aici, ăsta la jumate, sau nu la jumate, și să-i dăm drumul. Dar e slab jocul ăsta, nici măcar 10 nu scot să dăm. Game of the market, ok, 48, slăbuț.
Slăbuț locul ăsta, chiar foarte slăbuț. O, ieși ceva nou pe piață. 5 baguri, 3, 2, 1, hai rezolv mai repede bagurile. Da, hai mai pun ceva și la design. Cam slăbuț la design. O, da, ceva tot ea nu sunt tehnologie. New record la tehnologie, în fine. Am făcut level up, este bă. Acum să vedem, scurg notele din 112. Deci o să fie numărul de telefon de la poliție sau de la pompieri. Oh, 6 5 na, viața. O să facem pe el, poate ceva bun. Așa, research. Hai să pic ceva ca lumea, că na, ce să fac din asta? Nici nu știu care merge cu ce merge, pana mea, e destul de ciudat. Ok. Chiar ieșim, nu. Cred că e profit locul. Pisica mea. Miau. Ok, prin contractor. Aici vom face bani, deci noi trebuie să le facem la alții design și tehnologie și îmi dau bani dacă le-am făcut destul, că sunt cer ei. Deci, uitați, 5 design, 22 tehnologii. Așa, și ne penalizează dacă nu facem. Dar să vedem care plătește cel mai bine, 16k, 31k, hai pe asta. Dar foarte, nu reușim, vă garantez eu. Slab, ne-au luat și penalități din cauza lor. Am și minus. În fine, hai să facem un research. Musica Aliens, hai și Aliens. Aliens cu adventure oare? În fine, încă mă gândesc să fac cu adventure sau cu action. Ok, ne spune despre noua consolă care a apărut, nu o să rup piața din prima, așa, bun, developer new game, pick topic, Aliens, extraterestru uman. Ok, Aliens, ai un adventure. Nu plătim pentru prostia aia de test, ca să ne luăm încă licență pentru ea. Așa, bun, hai să vedem ce urmează, pisica mea, 67, ok. Păi și destul de bine. Enjoy gameplay, story quest, trebuie la adventure, adică știm omul ce face. Și enjoy numai puțin pe la jumătate, cred. Ok. Așa, bun, hai să vedem ce să ne iasă. Vă cu mai multe baguri decât spus. Dialogs, artificial, și așa, dialogs, așa, level design, ok. Word designing, graphics, nu, de fapt, așa. Am așa. Erau, cred că poziția trecută. Joc slab, îl garantez eu. Dar acesta este începutul. Ok. Nu mai avem bug-uri. Mai pun ceva? Ok, o mai pun ceva. Finish. Dacă luăm 3, 4, 5, sunt mulțumit. Cam multe level up-uri. Da, și după câteva episoade vor începe să vină jocurile alea bune. 5 6 3 nu da 2 3 4 Slăbuț. Da, haideți să facem ceva topic. Hai să mai facem un transport. Autobuzul vieții 2, îl scoatem repede. Dacă merge, scoatem șteriu. Nation.
Big platform, PC, next. Așa, în V2. Gameplay istoric de loc, acolo, jos, enjoy, nu, plan, așa. Scoate mai multe bug-uri decât le pune la design. Dialogs, deloc, așa. De ce pun artificial inteligență? Păi, dacă e un simulator de autobuze, nu trebuie să aibă și trafic, că doar ăla nu merge, că e el mare șmecher și merge el pe stradă singur. Așa, world designing, grafica, cam așa ar veni. Ok, hai vedem ce o să iasă. O bug-uri, hai să rezolv repede. 5, ok, 13, aha, mi-a bagă și ceva la tehnologic, știu că ești băgat de tehnologic. Ok, mi spune că s-a terminat de vândut. Ok, hai, lansăm așa, 13, 11, hai, speram să fie ceva bun. În fine, hai, treci mai jos. Relax, așteptăm review-urile. Hai, scurgă banii, gârle. Oh my god! Oh, ia, 7. Hai, 8. 7. Ok. Enjoyable. Cred că o să se vândă bine. Vreau să văd cum se vinde jocul ăsta și dacă voi reuși să trec de 200.000, voi încheia episodul. Dacă nu, tot voi încheia episodul. Da, deja am făcut chestia asta, cred că am trecut 200.000. Garantat. Ok. Deci am pornit destul de bine. 21.000 de copii, 22. Vă gândiți? Eu fac jocuri care să vândă 24 de bucăți, 24.000 de copii. Foai. Ăsta e vis. Dar în fine, cam atât cu acest episod. Dacă v-a